Arborele vieții este o structură extrem de inteligentă, prin care conștiința organizează materia și materia informează conștiința. Arborele vieții este o sursă extrem de condensată de informație, prin care ființa poate avea acces la căi de a înțelege creația și de a parcurge pași importanți în cadrul ei. Arborele vieții poate fi privit în mai multe feluri. Mă refer la modurile principale, esențiale, în care acesta poate să reflecte atât la nivel micro cât și la nivel macro ceea ce avem noi de înțeles și ceea ce avem noi de făcut. Bun. Arborele vieții ne arată faptul că există o devoluție de la un nivel incipient, un fel de dezasamblare în elemente din ce în ce mai mici, mai disparate, în fragmente a creației și o reasamblare, o evoluție înapoi la ceea ce este creația ca esență. Această devoluție urmată de evoluție este explicabilă prin faptul că în felul acesta creația ajunge să se înțeleagă mai bine pe ea prin prisma elementelor componente în care ajunge să disocieze, a relației dintre ele și a ceea ce înseamnă trăirea în acord cu o părticică și nu cu întregul. În momentul în care concepe întregul lanț al fragmentării, creația se gândește cum ar fi să. Iar în momentul în care se reasamblează de la fragment la întreg, creația trăiește efectiv acel cum ar fi. Aș vrea să vorbesc de unul dintre aspectele cele mai importante ale arborelui. Aspectul care predomină pe aproximativ 2/3 din structura sa și care practic îi justifică existența. Jocul polarităților. Conceptul de polaritate este un concept, se pare, nou pentru această octavă creațională, pentru universul în care trăim în prezent. În universul anterior, acceptând și considerând faptul că există o serie de universuri înlănțuite în care experiența dintr-un univers reprezintă sursă de proiecție a unei experiențe noi, îmbogățită și îmbunătățită în universul imediat următor, dacă luăm în considerare acest lucru, putem spune că această plăsmuire a realității prin intermediul polarităților este elementul de noutate al universului în care noi trăim în prezent. De aceea, fiind un element de noutate și bazându-se pe experiența anterioară din universul pe baza căruia s-a dorit construirea unui astfel de model, putem să dorim să ne punem întrebarea și să înțelegem ce anume vine din experiența anterioară și ce anume aduce în plus actuala experiență creațională. Din experiența anterioară se pare că vine ideea de mișcat și mișcător, de logos creație și logos creator, de emulare a creatorului și creației sale, însăși în interiorul creației prin intermediul ființelor create, care devin astfel parte creatoare și parte creată, parte mișcătoare și parte mișcată, un programator și un împlinitor al călătoriei creaționale. Sunt aspectele prin care creatorul ajunge să se experimenteze pe sine în cadrul creației sale, atât ca și elaborator, potențiator al experienței creaționale, cât și ca împlinitor sau semnificator al acesteia. Bun. Dar de aici, în actuala experiență creațională, s-a creat un arhetip nou, și anume disocierea creației în polarități, elaborarea la un nivel și mai mare de finețe a ceea ce înseamnă potențiatorul și semnificatorul călătoriei creaționale. Nu mai este doar un mișcat și un mișcător, un creat și un creator. De la ele pornește o adevărată structură de straturi ale experienței creaționale. Aici avem de-a face cu disocierea în polarități. Polaritățile sunt un lucru mai fin decât ne-am putea noi imagina. Am putea să spunem că bine și rău, alb și negru. Totuși, dacă observăm cu foarte mare atenție arborele vieții înainte și după disocierea în polarități, vom vedea la un moment dat că pe nivelul al 6-lea, al metacunoașterii, nivelul fără polaritate,
nivelul conștiinței și creației de câmp zero. Acolo totul este integrat și cum am putea defini această integrare? Am folosit cuvântul consensual, consfințirea caracterului consensual a tot ce se naște din creator și ajunge să interacționeze în cadrul creației sale. Adică nivelul acela este corespunzător, dacă vrei, iubirii ca legitate. Bun, în momentul în care presupunem că acolo totul este integrat, este consensual, este îmbinat într-o armonie desăvârșită, creația vrea să se experimenteze pe sine și atunci aș pune întrebarea cum ar putea să se înțeleagă mai bine pe ea însăși în condițiile în care avem deja un sine logos creație și un sine logos creator prin care unul determină și altul împlinește. Dar din acest punct se pune problema unei determinări și a unei împliniri la un nivel de specificitate și detaliu în experiența creațională nemai întâlnit până acum. Și acest nivel de adâncime se creează prin diferențieri pe polaritate pozitivă și pe polaritate negativă. Și acum trebuie să înțelegem ce înseamnă nu doar diferențierea, cât necesitatea acestei diferențieri. În momentul în care vedem că vorbim de iubire, integrare, consensualitate la nivelul 6D și privim apoi la aspectul pozitiv, unde avem compasiune, generozitate, iarăși consens și valorizare, ne întrebăm prin ce diferă cele două. De ce polaritate când totul era deja acolo la nivel de integrare, la nivel de legitate a iubirii? În momentul în care privim la nivelul 5D pe ramura pozitivă, unde ca și aspect interior prevalează înțelepciunea generozității, și privim și pe ramura negativă de la același nivel 5D, unde găsim ca și aspect interior înțelepciunea supremației, realizăm că aceste distorsiuni, a ceea ce mai sus era o unitate armonică desăvârșită, nu au sens să existe decât una în prezența celeilalte. Pot așadar exista ori ambele aspecte, ori niciunul. Nu putem defini aspectul pozitiv din zona de polaritate a structurii arborelui în lipsa aspectului negativ. Concret, înțelepciunea generozității. Generozitatea nu are sens să discutăm despre ea, nu are sens să existe decât în contextul existenței unui termen antagonic, și anume dorința de a acapara. Această dorință de acaparare opusă generozității dă un sens acestei generozități. O face să se înțeleagă pe ea prin prisma a ceea ce nu este. În felul acesta ajunge metacunoașterea de la nivelul 6D să disocieze în cele două aspecte prin care ea se poate înțelege mai bine pe sine. Creează două aspecte antagonice prin care dă sens unor termeni pe care nu îi putea defini la nivelul imediat superior. La nivelul 6D nu are sens să discutăm despre generozitate. Acolo totul este generos, acolo totul este de la sine înțeles că este integrator. Generozitatea este un termen care apare doar ca urmare a inventării unui alt termen care o îngrădește, care îi se opune. Bun, de aceea partea pozitivă, indiferent cum ar suna de asemănătoare cu nivelul 6D al integrării, este totuși o polaritate. Nu are nivel de universalitate, ca la nivelul 6D al metacunoașterii. Generozitatea este un aspect limitat al aspectului perfect integrat al iubirii. Practic, iubirea se delimitează ca să se înțeleagă pe ea. Cum? Printr-o redefinire a ei cu ajutorul unui aspect limitat de însăși existența unui contraaspect al său. Păi apare în mod evident în acest caz faptul că nivelul 5D este o distorsiune, o reducție a nivelului 6D, la fel cum nivelul 4D este o reducție, o distorsiune a nivelului 5D și o distorsiune încă și mai mare a nivelului 6D față de cum era nivelul 5D. În momentul în care percepem această dualitate în mod corect și corespunzător, următoarea discuție care se impune este despre nuanțarea a ceea ce în cultura și tradiția de secole s-a considerat a fi eterna bătălie dintre bine și rău. Această bătălie a binelui cu răul, pe care o văd reprezentată în atâtea opere de creație ale timpurilor mai mult sau mai puțin moderne, de la fresce până la mai nou, baze de date întregi de poze fantastice în care leitmotivul acestei lupte este înfățișat în
fel și chip ne poate face să credem că o parte opune pe cealaltă. Nu a fost vorba niciodată de lucrul acesta. A fost vorba doar de acest plan al alegerii în care fiecare are de făcut această alegere în funcție de niște condiții exterioare și nu doar exterioare, cât și interioare din punct de vedere al stării lui de spirit și de conștiință, în care intervin ambele curente, ambele direcții de evoluție și devenire. Adică la un moment dat mintea ta poate să-ți fie plină de, nu știu, de gânduri agresive sau suicidale, la fel cum mintea poate alege să-ți fie plină de gânduri de mobilizare în direcția unui cel, a unui ideal, a unei aspirații profunde a ființei tale în care crezi și în a cărei direcție ești dispus să mergi până la capăt. Vorbim așadar în primul caz de o influență a curentului de negativitate asupra minții omului tridimensional și în partea cealaltă, în cazul celălalt, vorbim de o influență a curentului de pozitivitate asupra aceleiași minți și percepții. Problema noastră aici este spre ce ne predispunem. Curentul de negativitate așteaptă să te ia în posesie. La fiecare moment de neatenție și de superficialitate și de nepăsare și de indolență și de ignoranță. În partea cealaltă ți se oferă variante de a munci de așa natură muncă, încât tu să realizezi la un moment dat, pe barba ta, cum stau lucrurile și cum pot să stea cu propria ta contribuție adusă la această stare de lucruri. Este momentul în care alegi mai degrabă un parcurs pe paradigma pozitivă decât un sclavagism urmat de o tendință agresivă de dominație a ceea ce mai devreme te-a dominat. Și aici vorbim de paradigma negativă. Deci sunt două abordări complet diferite. Și din acest punct de vedere sunt cumva îndreptățite să existe acele reprezentări ale luptei binelui cu răul. Dar această luptă a binelui cu răul, repet, nu are loc în momentul în care te-ai trezit. Are loc doar în momentul în care ești adormit. Într-un moment, oricare ar fi el, dintr-un parcurs civilizațional 3D incipient sau de mijloc. În momentul în care ajungem într-o zonă superioară a trăirilor și a fenomenelor civilizaționale de tip 3D, acolo lucrurile sunt destul de clare, iar alegerile se fac printr-un proces educațional rafinat, prin participarea la dinamicile unei societăți în care în niciun caz nu ne mai bătem cuie în cap, în mâini și în picioare. Aceasta este o practică de tip Ev-mediu, care Ev-mediu a reprezentat și continuă să rămână astfel în istoria și memoria omenirii și a umanității ca o perioadă de rătăcire, de întuneric maxim datorat unor neglijențe, unor neînțelegeri majore în contextul evenimentelor de zi cu zi, care nu sunt întâmplătoare și în care noi suntem deopotrivă cauză și efect. Nu este nicio glorie în a face încă un film, două, nouă, despre cum ne ciurim de gloanțe sau cum ne tăiem gâturile, și după aceea ne dăm premiul la Cannes pentru cea mai bună drama a anului. Ok, o fi cea mai bună drama a anului, Estetica urâtului, Fabulosul mizerabil din viețile noastre și din lumea asta și în care noi ne complacem și culmea, chiar reușim să trăim. Nu e nicio glorie în asta. O glorie este în a reuși să-ți depășești condiția limitată și să treci la următorul nivel. Bun. Acum este momentul să schimbăm un pic registrul. Aș vrea să intervin chiar pe arbore și să vorbesc despre câteva lucruri absolut fantastice despre care arborele ne arată că se întâmplă cu noi. Așadar, fiind la origine și în esența noastră o individualizare a Creatorului ca ființă creată, totalitatea sinelui adică, este normal să manifestăm acest lucru la rândul nostru, într-un mod cât mai complet și mai relevant în cadrul experienței creaționale. Totalitatea sinelui poate fi înțeleasă și ca o formă gând manifestă a Creatorului, extrem de complexă. Și nu numai atât, ci care urmărește să-și realizeze propria complexitate prin plăsmuirea unui act creațional de proporții epice. În primul rând, cum ai putea să realizezi natura complexității, defalcând experiența pe diferite grade de intensitate și de complexitate, și la diferite nivele de mărime, de la un ansamblu foarte, foarte mare de forme gând până la fragmente extrem de mici a ceea ce compune într-un final ansamblul respectiv. Așadar, odată apăruți în creație ca și totalitatea sinelui, ne individualizăm la rândul nostru un aspect creator, sinele 6 de superior din timp-spațiu, respectiv în aspect creație, sinele 6 de superior din spațiu-timp. Această individualizare a totalității sinelui
emulează însăși procesul originar de care am vorbit mai devreme, al desprinderii creației din Creator, sub forma unui, să-i spunem, aspect individualizat al său. Așadar, o parte din noi va activa sub formă de logos creator, sinele superior din timp-spațiu, intenționând, asemenea Creatorului, ce? Derularea unei experiențe creaționale. Care? Aceea din spațiu-timp. Cum? Păi, prin proiectarea ei, în detaliu, până la nivelul celor mai mărunte fragmente ale sale. Și, în condițiile acestea, o altă parte, aspectul de logos creație, reprezentând sinele superior din spațiu-timp, este partea care va parcurge efectiv, din aproape în aproape, călătoria creațională, călătoria proiectată în timp-spațiu, drumul înapoi către sursă, de la fragment la întreg. Practic, acea călătorie din timp-spațiu a avut drept consecință descompunerea a ceea ce putem considera a fi logosul creator, ființa, partea noastră de ființă care gândește la cum ar fi să devină o mulțime de bucăți și o mulțime de posibilități. Iar apoi, o altă parte împlinește această experiență a existenței ca bucată prin tranzitarea tuturor nivelelor care s-au creat atunci când procesul proiectării fragmentării a avut loc, adică prin tranzitarea tuturor nivelelor dimensionale 1D, 6D. Așadar, drumul acesta, înapoi la sursă, de la fragment la întreg, este parcurs de sinele din spațiu-timp prin tranzitarea tuturor nivelelor dimensionale 1D, 6D, a ciclurilor de vieți aferente fiecărui nivel și a încarnărilor succesive din cadrul aceluiași ciclu. În acest proces, parte din conștiința sinelui 6D superior spațiu-timp este permanent transferată către instanțele sale de la nivelele spațiu-timp inferioare dimensional, aferente momentelor de timp și nivelelor călătoriei creaționale. Cu cât nivelul dimensional este unul aflat mai înspre zonele incipiente ale evoluției, cu atât mai puțină conștiință va fi transferată. Cu cât călătoria avansează către grade de complexitate tot mai mari ale experienței creaționale aferente dimensiunilor spațiu-timp superioare, cu atât va fi transferată și manifestată mai multă conștiință. Acum, datorită faptului că de la un nivel incipient al existenței integrate, a ființei din spațiu-timp și a ființei din timp-spațiu, se creează mai multe planuri ale experienței, care practic reprezintă diviziuni, reprezintă simplificări, destructurări a ceea ce inițial era integrat, era unitar, face ca atât ființa din timp-spațiu, cât și ființa din spațiu-timp să interacționeze pe fiecare nivel dimensional ca bucăți. Astfel încât putem spune, în momentul în care suntem pe un palier, să spunem 3D, corespunzător actualului nivel, că sinele din spațiu-timp, actualul noi, este o bucată din ceea ce este sinele din spațiu-timp în dimensiunea sa originară. Acolo, în 6D superior. Vom defini realitatea curentă, tridimensională, cea pe care o cunoaștem și din care facem parte la nivel de ființă întrupată, ca fiind realitatea spațiu-timp sau realitatea fizică. Această realitate are 3 dimensiuni ale spațiului și o singură dimensiune a timpului. Ceea ce înseamnă că această realitate fizică este acel gen de realitate în care ne putem mișca în oricare cele 3 direcții spațiale și suntem imobilizați într-un singur punct de timp la un moment dat, prezentul, acumul. Așadar aici, timpul nu poate fi accesat decât în momentul prezent. Odată trăit acest moment, el nu mai poate fi reprodus sau retrăit niciodată, căci devine un trecut ireversibil la care nu mai avem acces pentru a schimba absolut nimic, pentru a recrea un context încă o dată și de la început. Iar ulterior momentului prezent, timpul devine iarăși o fantomatică hologramă, mai mult sau mai puțin lipsită de substanță și oricum inaccesibilă, constând cel mult în ipotetice anticipații ale unor versiuni de prezent care s-ar putea manifesta și pe care alegem să le numim în mod sugestiv viitor. Bun.
Acesta deci este spațiu-timpul, cel pe care îl cunoaștem și în care trăim și în care suntem conștienți de noi înșine. Acum, vom defini realitatea vieții și conștiinței de dincolo de corpul fizic, realitatea paralelă a existenței noastre universale, cea pe care uneori ne-o amintim ca urmare a experiențelor din preajma morții, ca fiind realitatea timp-spațiu sau realitatea metafizică. Această realitate are 3 dimensiuni ale timpului și o singură dimensiune a spațiului. Ceea ce înseamnă că această realitate este de așa natură încât ne putem mișca în oricare din cele 3 direcții temporale. Așadar, examinând simultan tot ce s-a întâmplat, se întâmplă și se va întâmpla pe diferite bucle de timp, deci trecutul, prezentul și viitorul, fiind accesibile instantaneu, în orice ordine și din orice direcție, și respectiv ne aflăm într-o, să spunem, stare de omniprezență spațială, nepercepând în mod necesar mișcarea ca fiind din punctul A în punctul B, ci pe noi ca fiind mai degrabă într-o, să-i spunem, superpoziție vis-a-vis de orice lucru sau dinamică pe care le dorim supuse atenției. Această superpoziție poate fi interpretată prin faptul că realitatea metafizică nu este despre activități, manevre, deplasări, ci mai degrabă este despre o concluzionare, despre o observare, despre o analizare, o sintetizare a dinamicilor din spațiu-timp prin care am trecut, la care am participat, pe care le-am traversat, ca ființă întrupată. Experiențele din pragul morții sunt ferestrele prin care uneori ajungem să conectăm cele două realități, spațiul-timpul cu timp-spațiul. Trecând un pic dincolo și revenind înapoi aici, avem posibilitatea să ne dăm seama cam despre ce este vorba și cum arată și să avem și, ca să-i spunem așa, o dovadă a faptului că dincolo se întâmplă lucruri și se întâmplă într-un mod foarte diferit de ceea ce cunoaștem că se întâmplă aici. Și descrierile acestor experiențe sunt cam toate la fel, dar o să încerc să fac o sinteză. Cei în cauză acuză dureri puternice, simt că vor muri. Se întâmplă să fie într-o stare de criză. Și la un moment dat, medicii constată că persoana respectivă a intrat în incapacitate de funcționare cerebrală. Asta înseamnă că, teoretic, creierul este mort. Totuși, pacientul îi aude pe medici în momentul în care îl declară mort. Respectivul pacient își părăsește corpul și se privește de undeva de sus. El alunecă apoi printr-un tunel, îndreptându-se spre o lumină strălucitoare, moment în care absolut orice fel de durere dispare. Acolo ajunge într-o lume extrem de plăcută. Întâlnește adesea figuri cunoscute, rude, prieteni, cu care are un dialog, adesea extrem de creativ. Apare o entitate luminoasă la un moment dat care îi transmite celui în cauză un sentiment de nesfârșită iubire și de plină fericire. Mulți descriu această entitate ca pe ceva asemănător divinității. Respectivul își vede întreaga viață într-o fracțiune de secundă prin fața ochilor. Și nu numai că reușește să vadă întreaga viață, ci reușește să înțeleagă ceea ce a trăit la un nivel de densitate a informației raportată la perioada de timp în care această informație este supusă analizei extraordinar de mare nivel al densității și extraordinar de mică acea perioadă de timp. Respectivul își vede așadar întreaga viață prin fața ochilor, analizează, înțelege niște aspecte importante pentru el, trage anumite concluzii și, la un moment dat, entitatea luminoasă îi transmite mesajul că nu a venit încă timpul de a părăsi această lume și de a se reîntâlni cu aceea. Definitiv și irrevocabil, în sensul că nu mai revine în viața aceasta. Aici episodul lui s-a încheiat. Deci, entitatea îl trimite înapoi. Omul parcurge traseul pe care a ajuns acolo, înapoi către corpul lui fizic. Iar la un moment dat se trezește, își revine și își aduce aminte această experiență. Iar acum că am reușit să definim ce presupun cele două diviziuni prin care am fost conceput să existăm, parțial într-o lume, parțial în cealaltă, atât ca minte care se gândește la cum ar fi să, cât și ca, să-i spunem, conștiință care participă nemijlocit la actul propriu-zis al acestei călătorii despre cum ar fi să.
este cazul să intrăm mai în adâncime în acest fenomen al celor două diviziuni de tip spațiu-timp și timp-spațiu, de la nivelul originar al manifestării până la cel mai mic fragment la care ajungem și de la care plecăm înapoi către sursă. Ce reprezintă de fapt această călătorie? Ce se ascunde în spatele ei? Cum este ea parcursă raportată la cele două dimensiuni ale ființării? Păi, hai să privim în felul următor. Din punct de vedere al faptului că ambele entități de tip sine superior sunt lăsate, să-i spunem, moștenire de totalitatea sinelui, ca sursă și destinație a călătoriei noastre creaționale prin lumile ulterior polarizate, înseamnă că sinele superior din spațiu-timp suntem, chiar așa am putea să spunem, suntem noi cei din viitor deveniți ceea ce am fost meniți să devenim, la capătul unei îndelungate experiențe minuțios proiectate de către sinele superior din timp-spațiu. Mai exact, undeva, o parte din noi a gândit din aproape în aproape o călătorie fabuloasă, în care am intrat la nivel de bucăți, atât de mici și atât de puțin conștiente de sine, încât la începuturile evoluției noastre ne aștepta un dans creațional de miliarde de ani, menit să ne transforme treptat dintr-o mulțime de atomi într-o prezență extrem de vastă și de articulată. O prezență care, traversând rând pe rând toate planurile creaționale, va fi ajuns la un moment dat o structură identificată ca fiind chiar sinele nostru 6D superior din spațiu-timp, care a urmărit în toată această perioadă ca noi să devenim El. Este un alt fel de a spune că noi cei din prezent muncim ca să devenim noi cei din viitor. Dar această muncă nu este una bătută în cuie, prescrisă și nedeviată de la o unică soluție și singură posibilitate a întâmplării ei. Nu. Este o muncă proiectată la nivel de hartă, așadar sub forma unor drumuri posibile. De către cine? De către sinele 6 de superior din timp-spațiu, de tip logos creator, care cu asta se ocupă. Logosul creației este practic sinele superior din spațiu-timp a cărui conștiință este transferată progresiv în călătorie, crescând ca și amplitudinea manifestării pe măsură ce parcurge călătoria, pe unul din nenumăratele drumuri disponibile, posibile, puse la dispoziție, conform hărții. Până când manifestarea capătă o masă spirituală într-atât de mare, prin afirmarea unei conștiințe într-atât de ample, încât ceea ce percepem a fi noi devine însăși ființa originară din spațiu-timp, care a călătorit, de fapt, în toată această perioadă, din ce în ce mai puțin fragmentat, pentru a se regăsi la un moment dat pe ea însăși, perfect reîntregită, în forma în care a fost plăsmuită de totalitatea sinelui, lăsată moștenire, și în plus, îmbogățită cu experiența efectivă a unei călătorii incredibil de vaste, generatoare de metacunoaștere, pe căi nu doar ingenue, ci mai ales unice în toată creația. Este fascinant. Mai departe, când se va ajunge, urcând treaptă cu treaptă scara experienței și evoluției, la nivelul de integrare și autorealizare lăsat moștenire de totalitatea sinelui, prin divizarea sa originară în aspect creat și aspect creator, menită să își construiască și să își împlinească singure propria devoluție și evoluție creațională, atunci se începe recompunerea totalității ca și ultimă treaptă experiențială necesară împlinirii octavei. Bun. Fiecare nivel dimensional este o experiență în sine, atât interioară cât și exterioară. Atât pentru sinele superior din timp-spațiu, cât și pentru sinele superior din spațiu-timp. Sinele superior din timp-spațiu a proiectat harta călătoriei și acordă asistență între două încarnări succesive sinelui superior din spațiu-timp, cel care călătorește propriu-zis. Se împlinește în acest fel pas cu pas scopul și sensul călătoriei din punct de vedere al nivelului 6 de superior. Care ar putea fi acela? Păi, am putea să-i spunem nașterea unei sincronicități. Ce ar putea să însemne, totuși, această sincronicitate, încât să și înțelegem ceva din ea? Ar putea să însemne următorul lucru. Că această sincronicitate se întâmplă între cele două sine, atât calitativ cât și cantitativ, din punct de vedere al faptului că ele ajung să se înțeleagă atât de bine unul prin celălalt, cu ajutorul experienței creaționale a devoluției și evoluției, încât identitățile lor, lăsate moștenire de totalitatea sinelui, ajung să convergă una către cealaltă.
redevenind unica entitate, atât creație cât și creator, care este totalitatea sinelui din 7 de superior, din care au fost diferențiate și pe care ajung acum să o recompună singure. La acest nivel experiențial ultimativ, se pare că apare fenomenul de tip gaură neagră, constând în acumularea de masă spirituală infinit mare în raport cu un volum al, să spunem, manifestării infinit mic, ceea ce înseamnă că a început procesul retragerii complete din actuala octavă creațională înapoi în creator a ființei autorealizate. O ființă autorealizată în această octavă creațională va renaște ulterior, nu se știe când și cum, în următoarea octavă, imediat superioară celei actuale. Această octavă următoare va avea în mod necesar la baza construcției și organizării sale experiența acumulată în octava curentă. Apariția ființei ca totalitate în noua octavă, după ce în prealabil s-a reintegrat în creator, se va întâmpla printr-un fenomen diametral opus dispariției sale din actuala. Prin urmare, un proces de tip gaură albă, derulabil la scară cosmologică în noul univers. Și înainte să închei, aș mai vrea să adaug un lucru. Dacă urmărim la nivelul 7D din ce este practic compusă totalitatea sinelui, acolo practic însăși timp, spațiu și spațiu-timpul, această țesătură universală, nu erau create. Ele s-au desprins ulterior și au creat ceea ce noi cunoaștem ca fiind universul nostru fizic, în care ne trăim episoade după episoade de experiențe incarnaționale, și celălalt univers, să-i spunem metafizic, în care avem ocazia să examinăm ceea ce am parcurs și am înțeles aici. În momentul în care aceste două, să spunem, realități, ingredientele fundamentale din care cele două sunt constituite, spațiul și timpul, nu erau create, nu putem vorbi de existența universului, nu putem vorbi de existența materiei, nu putem vorbi de percepția temporală sau spațială asupra experienței, oricărei experiențe. Așadar, drumul acesta de la întreg la fragment și înapoi de la fragment la întreg este o călătorie la niște dimensiuni pe care ni le putem cel mult imagina extrem, extrem de redus față de amploarea la care ele se desfășoară. Amploarea aceasta la care se desfășoară este însăși provocarea pe care călătoria creațională ne-o adresează.